Găsit, bine te-am găsit și bine ai venit! Sper că ești bine. În acest video vreau să îți vorbesc și mai bine spus l-am intitulat Transformă-ți viața în binecuvântări prin puterea iertării. Înainte de a începe, vreau să-ți mulțumesc că te-ai sintonizat cu mine, că te-ai sintonizat în această energie. Îți spun bine ai venit pe canalul meu încă o dată, pentru că aici vreau să te îndrum, să te însoțesc în a te transforma și a trece de la o privire sau o percepție de dimensiunea a treia la o privire și o percepție de dimensiunea a cincea. Pentru că am venit să experimentăm acest lucru și am venit să trăim astfel ca ființe din dimensiunea 5. Dacă nu mă cunoști, dacă este pentru prima oară că ești aici, numele meu este Ileana Anaeli, sunt terapeut cuantic și lucrez la nivel holistic. Deci, așa cum ți-am spus, de mulți ani cu multe persoane și pentru mine este o onoare să pot atinge inimile acestor persoane și să pot binecuvânta viața lor prin tot ceea ce fac. Așa cum am spus astăzi, în acest video voi vorbi despre această putere pe care o avem și am vorbit de multe ori despre iertare și despre puterea iertării și de cum ne poate transforma viața, dar simt că este necesar să continui acest proces, ca să-l numesc așa, pentru că acest lucru ne ajută întreaga umanitate să iasă din toate conflictele create, atât la nivel micro precum la nivel macro, pentru că orice conflict, fie că este un conflict pe care îl ai tu cu tine sau tu în casa ta sau tu în viața ta, sau conflictele care se văd în afară, ce credeți că se află în spate? Se află o lipsă a iertării. Se află o lipsă a iertării și datorită acestui lucru s-a perpetuat sau s-au repetat sau se repetă toate aceste situații. Deci vreau să împărtășesc acest concept care are puterea de a schimba radical existența noastră, și anume iertarea. Și vreau să se înțeleagă foarte bine acest lucru. Pentru că nu este așa cum am fost obișnuiți. Nu, absolut deloc. Absolut deloc. Atunci, toate aceste conflicte cu care toată umanitatea, toate persoanele ne-am confruntat, toate dezamăgirile sau rănile emoționale, toate au la bază o lipsă a iertării, dar prin iertare se poate elibera absolut totul, se poate elibera toată povara resentimentelor și putem atinge o viață împlinită așa cum ne dorim cu adevărat. Pentru că iertarea este un instrument foarte puternic de transformare. Și iertarea nu este doar un gest de bunătate față de ceilalți, pentru că s-a crezut acest lucru. Nu, și nici măcar nu este un gest de bunătate față de ceilalți, pentru că nu e că te pui acum să-l ierți pe celălalt, pentru că în momentul în care îi spui celălalt te iert, te pui deasupra, ești ca și cum ai fi deasupra la nivel energetic de celălalt, sau invers, când tu aștepți iertarea celuilalt, de asemenea îl pui. Atunci, acest lucru se face foarte superficial, este doar la nivel conștient, deci foarte puțin, nu se intră în iertarea reală și profundă care trebuie să existe. Deci, iertarea este un dar pe care ți-l oferi ție însuți, este un dar pe care ni-l oferim noi, nouă. Pentru că iertarea se face din interior, se face transformând interiorul nostru. Resentimentele au afectat foarte mult sănătatea emoțională din câte s-a văzut, nu? Sănătatea emoțională a multor persoane și nu doar sănătatea emoțională, sănătatea fizică, sănătatea mentală.
În timp ce eliberarea trecutului permite ca întreaga umanitate să poată avansa cu ușurință. Și dacă este cazul tău, pentru că toți am trecut prin această realitate pe care ne-am creat-o. Dar dacă este cazul tău, observă dacă trăiești cu resentimente, dacă trăiești în resentimente, dacă trăiești cu furie sau cu judecată sau cu critică sau răzbunare. Pentru că toate aceste sentimente sunt energie și această energie ce crezi că creează? Creează un atașament toxic față de cealaltă persoană, un atașament toxic față de situația cu care tu ai un resentiment sau cu persoanele, și nu contează, dar creează un atașament, o legătură toxică. Este foarte, foarte important să înțelegi acest lucru. Iubirea niciodată nu leagă, iubirea este libertate. Și acest lucru s-a înțeles foarte puțin și foarte greșit. S-a crezut că doar se poate crea o legătură prin iubire. Se creează o legătură, dar nu e legătură, e libertate. Pentru că iubirea nu atașează, ci iubirea este libertate și din acea libertate tu poți să simți pentru celălalt iubire sau pentru tine. Și invers, dar nu creează atașamente. În schimb, toate resentimentele creează o legătură cu cealaltă persoană. De aceea s-au creat atâtea legături și toate aceste legături au fost create din lipsă de iertare sau au fost create datorită faptului că s-a susținut foarte mult timp în ură, în răzbunare și așa mai departe. Și aceste legături, prin puterea iertării, tu le poți transforma, le poți dizolva. Chiar dacă tu, de exemplu, ai avut un resentiment cu o persoană pe care poate n-ai văzut-o de ani de zile, faptul că nu ai văzut-o nu înseamnă că nu s-a creat acea legătură. Ba da, s-a creat acea legătură. Atunci, prin această putere a iertării, tu poți transforma, tu te poți elibera de toată acea povară. Și este foarte important să se facă această eliberare de toată acea povară, de tot trecutul, pentru ca tu să poți să avansezi cu ușurință. Și vreau să-ți dau un exemplu, nu? Pentru că asta la fel s-a întâmplat foarte des între frați, între colegi de muncă. Dacă tu ai avut un conflict, de exemplu, cu un coleg de muncă, încearcă să privești acum acel conflict cu compasiune. Și de ce cu compasiune? Pentru că în acel moment când tu îți dai seama, de aici, din planul fizic, din ce am fost învățați, din dimensiunea a treia, vei putea intra din nou în judecată și critică și să spui cum să ierți, cum să observi cu compasiune acea situație când celălalt ți-a spus sau ți-a făcut nu știu ce. Dar când tu te ridici la nivel de plan spiritual și observi dincolo de tot ceea ce se vede, pentru că nimic din ceea ce se vede nu este așa cum se vede, când tu observi că tu la nivel de suflet ai creat acea situație cu cealaltă persoană, ați fost co-creator de acea situație și ați fost și sunteți co-creatori exact pentru a ajunge în acest punct și a duce la echilibru acea energie, tu atunci vei putea să observi cu compasiune tot ce s-a întâmplat. Și atunci vei putea să intri în iertare și să ierți. Dar ce să ierți? Să lucrezi în tine cu iertarea. Pentru că nu este necesar să mergi în afară sau să-i spui celuilalt te iert. Nu. Tu începi să lucrezi în tine această iertare. Tu intri în legea iertării pentru că este o lege universală, un principiu universal. Și în acel moment tu poți să intri și să eliberezi și să te eliberezi, că acest lucru este foarte important, de această povară
Și în acel moment în care tu te eliberezi, automat începe să se elibereze și cealaltă persoană. Deci nici măcar nu este necesar să ai un dialog cu cealaltă persoană. Nu. Doar să începi să lucrezi în tine. Și apoi vei observa cum se deschid noi oportunități și noi relații sănătoase. Pentru că în momentul în care tu ai o situație conflictivă, nu? De relație, și nu contează că este o relație de pereche, că este de părinți-copii, copii-părinți, de colegi, nu contează. Vine acea situație, vine, nu e altceva decât vine să-ți arate ce ai de reparat, ca să spunem așa, da? Asta vrea să-ți arate. Nu vine să-ți spună piedici, nu vine să te blocheze, nu vine să-ți facă rău, nu absolut nimic. Doar să-ți arate, uite, asta este energia pe care ai lăsat-o aici și asta trebuie soluționată. Că dacă nu, se repetă constant. Se intră în această lege a karmei sau în această lege a cauzei și a efectului. Resentimentele te pot prinde în cicluri repetitive de durere și cred că asta ți s-a întâmplat și li s-a întâmplat la majoritatea oamenilor, toți am trecut prin astfel de cicluri. Dar cel mai important e să îți dai seama cât se poate de repede și să ieși cât se poate de repede. Și conform legii karmei, acțiunile și gândurile noastre modelează experiențele viitoare. Deci îmi dau seama și atunci imediat, automat, modific absolut toate gândurile și toate acțiunile mele pentru a nu crea aceeași durere, pentru a nu repeta același ciclu, ci pentru a transforma, a transmuta energia, pentru că energia, vreau să-ți spun, nu se pierde și nu se distruge, ci se transformă. Atunci eu ce fac? Transform energia. Și în ce o transform? În ceea ce este original, în energia iubirii. Apoi îmi creez o nouă cauză și un efect. Benefic. Și atât din partea ta, benefic pentru tine, precum pentru ceilalți. Nu? Pentru că automat tot ce se modifică în interiorul nostru se modifică în exterior. Pentru că tot timpul exteriorul ne arată interiorul nostru. Și prin exterior vedem interiorul nostru. Dacă se păstrează ura față de cineva, ai putea să te regăsești într-o altă viață viitoare cu cealaltă persoană, dar în roluri complet diferite. Și nu că ai putea, cu siguranță, cu siguranță. Aici nu vreau să intru mai mult, este o altă temă, mult mai profundă, dar vreau să îți dai seama de acest lucru și să vezi cât este de important pentru a nu recrea, pentru că nu este că se repetă ciclurile doar aici în această viață, ci tu poți repeta în multe vieți ale tale aceleași cicluri. Atunci, atenție mare când se poartă un resentiment față de cineva, pentru că te poți întâlni cu acea persoană într-un alt rol diferit, te poți întâlni într-o altă viață, atunci să repeți aceeași situație. Și atunci eu te întreb pe tine, și dacă persoana care te irită astăzi pe tine sau care te supără sau pentru care simți acel resentiment ar fi tatăl tău în viața următoare, cum ar fi? Cum vezi lucrurile? Deci menținerea resentimentului doar te ține legat de acea energie sau legată de acea energie, în timp ce iertarea te eliberează și îți permite să atragi relații mult mai frumoase, mult mai armonioase și să ieși din acel ciclu repetitiv. De asemenea, iertarea are o legătură foarte strânsă cu toată partea noastră, cu toată sănătatea noastră emoțională. Lipsa de iertare afectează totalitatea corpului fizic și a celorlalte corpuri, dar de asemenea are un impact foarte mare asupra sănătății emoționale și asupra sănătății mentale.
Resentimentele, de exemplu, generează foarte multă anxietate. Lipsa iertării generează foarte multă anxietate, foarte mult stres, foarte multă depresie. Sunt foarte mulți oameni cu depresie datorită faptului că nu s-au iertat pe ei sau n-au știut să ierte, să treacă, să depășească anumite situații, ci le-au recreat constant. Și în timp ce iertarea este un vindecător natural care îl ai la îndemână, este gratuit, total gratuit, te poate ajuta enorm. Poate ajuta enorm. Iertarea reduce, de exemplu, tot stresul mental, tot stresul emoțional și foarte, foarte multe persoane cât erau pe patul de moarte, cum se spune, primul lucru care își doreau era iertarea. Își doreau iertarea și doreau să se ierte sau le părea rău că n-au îndrăznit să facă ceva anume, să dea anumiți pași și acolo au creat resentimente cu ei, dar acolo în acel moment au ajuns să se ierte și să facă această iertare cu ei. Ei bine, nu este necesar să se ajungă acolo doar până în acel moment, ci acest lucru se poate face oricând și oriunde. Și nu vreau să iei iertarea ca pe un semn de debilitate, nu? Trebuie să ceri iertare. Nu, de unde? Iertarea nu este un semn de debilitate, nici de umilință, pentru că tu nu te duci să ceri iertare nimănui și nici măcar nu aștepți de la celălalt iertare, ci iertarea o lucrezi tu. Pentru că o lucrezi la nivel celular, la nivel de structură celulară, la nivel de structură atomică, la nivel de structură moleculară. Și de ce? Pentru că în momentul în care o persoană a trăit ani de zile sau zeci de ani de zile cu resentimente, acea persoană s-a intoxicat pe interior și a intoxicat celulele, și a intoxicat țesuturile, și a intoxicat mintea. De aceea este atât de importantă iertarea. Și atunci, cum lucrezi cu ea? Și mai ales că este un principiu universal. Lucrezi cu ea cu toată naturalitatea, invocând legea iertării. Și nu lucrezi din personalitatea eului de aici, adică identitatea falsă sau multiplele identități, ci din ființa mea, unită cu sinele, cu prezența mea, eu sunt cu Dumnezeul divin din mine. Și atunci, în momentul în care îmi dau seama că partea mea, care este cea mai evoluată, a preluat controlul și lucrează prin această lege a iertării în mine, totul se transformă. Atunci eu mă transform în această iertare și devin această iertare. Și acest lucru, cum am spus că generează resentimentele și tot generează anxietate, stres, depresie și așa mai departe, și multe boli, multe boli, nu e ceva care o spun doar eu, sunt studii, sunt foarte multe studii științifice care ne arată că toate persoanele care au trecut prin astfel de depresii, boli și așa mai departe, practicând iertarea, au avut schimbări foarte mari la nivel celular, la nivel neuronal. Unde le-a scăzut cortizolul, care este hormonul stresului, unde au dispărut multe boli, multe simptome, unde și-au restructurat tot sistemul celular și-au refăcut viața și așa mai departe. Deci acest lucru este foarte important în această eră pentru că este necesar să se iasă complet din dimensiunea a treia. Complet, complet, complet. Și apoi aici trebuie să se trăiască ca ființe cu o mentalitate și cu un focus de dimensiunea 5.
Și se trăiește când tu trăiești în libertate, când tu trăiești în fericire, când tu ai o libertate în toate sensurile, o independență la toate nivelele, unde tu nu depinzi de nimeni și de nimic, pentru că doar acolo poate să existe respectul cu adevărat și iubirea cu adevărat. Deci, observă cât de important este acest lucru. Pe lângă iertare, bineînțeles, practicarea recunoștinței. Acest lucru în paralel, deci ambele în paralel, te ajută enorm. Atunci, tu poți să spui, dar cum să mulțumești sau cum să simți recunoștință pentru ceva anume? Ei bine, da. De ce? În primul rând, pentru că ai co-creat cu acea persoană și a apărut acest moment, în ghilimele, conflictiv, care vine să-ți arate că trebuie să rezolvi ceva aici. Pentru că ați lăsat împreună o energie care nu este din iubire. Este o energie densă. Atunci, mulțumesc pentru că această persoană îmi arată. Am co-creat cu el și mi-arată că am de rezolvat acest lucru. De aceea este important, dar pentru asta trebuie să te faci observator și, bineînțeles, să schimbi percepția, să ieși din acea critică, din acea judecată și să spui, ok, înseamnă că am de lucru aici, păi îl fac pentru că eu nu mai vreau să repet acest lucru. Nu mai vreau să repet această situație, nu mai vreau, eu știu, această, nu știu, fiecare cu cazul lui. Deci este importantă practicarea recunoștinței. Procesul iertării se face pas cu pas, bineînțeles, dar tu lucrezi cu legea iertării, cu acest principiu universal și mergi înainte cu viața ta. Ok? Tu mergi înainte, doar observi. Am creat asta. Aplic legea iertării. Pentru că dacă doar ne rezumăm la partea conștientă, care este foarte, foarte puțin și este foarte superficial, nu se poate face. Da? Acolo îți va fi foarte greu să faci iertarea. Foarte, foarte greu. Eu am întâlnit foarte multe persoane care spuneau că au iertat și la cea mai mică situație se detona din nou resentimentul, ura și așa mai departe. Și nu este așa. Nu? De aceea iertarea trebuie făcută din interior. Pentru că din exterior nu se poate face niciodată. Și atunci cum o faci? O faci cu răbdare, cu multă fluiditate, cu conștientizare, pentru că este posibil. Absolut totul este posibil. Și îți voi da câțiva pași pentru a-ți da seama despre tot ceea ce trăiești și cum să faci, să faci ca toate lucrurile să devină mult mai ușoare pentru tine. Unu, așa cum am spus, să recunoști, da? Recunoști această rană, vezi ce a apărut în viața ta și poate să fie orice, că e un conflict de relație, că este o situație economică, că este de sănătate, că simți un blocaj și vezi că nu poți să înaintezi. Da? Prima dată recunoști, da? Recunoști acest lucru și cum prin autoobservație, pentru că tu îți dai seama. Tu îți dai seama. Și nu trebuie să minimizezi nimic, nici măcar să justifici ceva, ci doar recunoști. Apoi să începi să practici această iertare, această lege a iertării, dar să practici empatia. Pe lângă faptul că la nivel spiritual deja te-ai ridicat, nu? Și ai văzut că ai co-creat cu cealaltă persoană împreună acest lucru, încearcă să înțelegi și perspectiva celelalte persoane. Și la ce mă refer? Durerile, traumele care are, pentru că toți am avut, toți am trecut anumite dureri, răni, traume și așa mai departe, frici. Atunci fiecare a actuat din perspectiva lui. Atunci, în momentul în care tu practici această empatie, tu poți să ieși mai ușor. Deci empatia plus că îți dai seama că ați co-creat împreună și atunci tu începi să lucrezi în tine. Nu-i ceri celuilalt, ei,
că te ierți sau iartă-mă, ci începi să lucrezi în tine, să-ți dai seama, să lucrezi în tine. Apoi poți să-ți exprimi aceste sentimente, bineînțeles, printr-o scriere, prin a-ți spune ție, a vorbi cu voce tare, ție sau printr-o meditație asupra ceea ce simți. Deci, absolut toată munca este cu tine. Iar apoi, punctul 4, ia decizia de a te elibera. Deci, alege conștient să lași resentimentele în urmă. Și să le lași complet și pentru totdeauna în urmă. Adu-ți aminte pentru a nu mai recrea aceeași situație, pentru că nu recreezi aceeași situație doar cu acea persoană, ci poți să recreezi cu multe alte persoane sau indiferent unde te-ai duce sau indiferent ce ai face. De aceea este important să lași în urmă resentimentele, adică să le transformi. Și punctul 5, mergi mai departe lucrând în tine și aplicând legea iertării, fără să aștepți schimbări externe. Nu aștepta schimbări externe. Ierți pentru binele tău, nu pentru reacția celuilalt. Celălalt se schimbă dacă el vrea. Noi nu putem să schimbăm pe nimeni, niciodată. Unica schimbare pe care o putem face este cu noi și noi. Iar celălalt, prin rezonanță, dacă intră în contact cu vibrația noastră, se schimbă, dacă dorește, dacă nu, se duce, merge pe o altă cale și așa mai departe. Deci aici trebuie să respectăm liberul arbitru al celuilalt. Și celălalt nouă, bineînțeles. Deci este foarte important acest respect. Ce mai poți face tu din punctul în care ești acum? De exemplu, să scrii o scrisoare de iertare, nu trebuie să o trimiți, această scrisoare nimănui, ci este pur și simplu un exercițiu terapeutic prin care tu poți face o eliberare emoțională puternică. Atunci observi care sunt resentimentele, ce ai simțit tu pentru cealaltă persoană, ce ai simțit tu pentru toată acea situație și așa mai departe, pentru că ține cont că tot ceea ce tu simți este în tine. Dacă o persoană disprețuiește o altă persoană, e pentru că disprețul prima dată este în cea care disprețuiește. Dacă o persoană urăște o altă persoană, e pentru că ura există în cea care urăște și așa mai departe. Deci de aceea este, nu știu cum să o mai spun, da? Nu știu cum să o mai spun. Deci e atât de important să facem acest lucru, să ne eliberăm, pentru că această eliberare te face să dizolvi toate acele atașamente, toate acele corzi energetice toxice. Altfel nu se face eliberarea. Atunci, care este datoria fiecăruia aici? Pentru că o pot numi așa. E să transformăm energia pe care am creat-o. În ce? În energia originală și anume în iubire. Asta este datoria tuturor. Apoi, lucrând cu tine, tu întărești această capacitate de a ierta, pentru că iertarea este ca un mușchi care se dezvoltă prin practică. Se dezvoltă pur și simplu prin practică. Începi să o practici, atunci te detașezi de absolut tot. De absolut tot. Un alt punct important este să creezi o restructurare cognitivă, adică să înlocuiești gândurile de răzbunare și resentimentele cu înțelegere și înțelepciune. Și le înțelegi când tu nu mai observi din punctul din care ai observat până acum și te ridici și îți modifici percepția, așa cum vezi că la nivel spiritual ai creat toată această situație pentru că această situație să vină în viața ta, iar tu să o rezolvi. Și primul pas este prin iertare.
Și în momentul în care înlocuiești aceste gânduri, tu atunci poți să creezi o nouă structură neuronală. Și din nou, nu este doar ceva pe care o spun eu sau doar câteva persoane. Este demonstrat științific. De exemplu, dacă simți furie față de cineva, tu în acel moment, acea furie este în tine, nu e că doar o proiectezi față de celălalt. Ești tu te-ai transformat în furie, nu? Și acolo începi să aplici iertarea automat. Și cum o aplici? În primul rând spui așa, pentru că este o lege universală și spui, invoc legea iertării în mine, acum și aici. Invoc legea iertării în mintea și inima mea. Eu sunt legea iertării în mintea și inima mea. Și apoi poți să spui, te eliberezi, mă eliberez și îmi continui drumul și te las să-ți continui drumul. Și repetă până simți ușurare. Pentru că legea iertării face parte din raza violet. Este raza care ne este dăruită aici în această eră pentru a transmuta toată această karmă. Dar karma, vreau să-ți reamintesc că nu este așa cum s-a interpretat o pedeapsă. Nu, este legea cauzei și a efectului. De aceea este atât de important să ne dăm seama de acțiunile noastre, de gândurile noastre și de toată emoționalitatea pe care o creăm. E cauză-efect. Dar în momentul în care aplic legea iertării, această cauză și efect care a creat conflictul se transformă și creează o nouă cauză și un nou efect, dar total diferit, cu o nouă realitate. Unde tu poți să-ți creezi o nouă realitate așa cum îți dorești și să trăiești într-o nouă realitate, să trăiești în armonie. Iar acum vreau să-ți vorbesc despre câteva greșeli comune care s-au făcut în procesul de iertare. Iertarea nu înseamnă uitare sau justificarea răului. Atenție! Ok? Pentru că multe persoane intră în justificare și de multe ori chiar intră în sindromul Stockholm. Dacă nu știi ce înseamnă, intri pe Google și acolo găsești explicația. Deci foarte multe persoane intră în acest sindrom și justifică sau ba chiar simt au un sentiment față de cealaltă persoană care poate a fost un agresor și așa mai departe. De asemenea, nu presupune să permiți să fii rănit din nou. Ok? Iertarea. Și atunci, greșeala numărul 1 este a crede că iertarea înseamnă aprobarea comportamentului dăunător. Nu, absolut deloc. Tu, în cazul în care ai fost sau ești într-o astfel de relație, nu contează că este în casă, este afară, este între colegi, nu contează, aplici legea iertării în tine, îți dai seama că ai co-creat cu această persoană, că ați co-creat împreună și că acum nu e altceva decât ceva care trebuie reparat, deci o energie care trebuie adusă la echilibru, dar apoi pui limite, da? Tu îi pui limite acelei persoane, tu nu aprobi comportamentul dăunător și nici nu-l justifici. Deci atenție mare, pentru că aceasta este greșeala numărul 1. O aplic și mă îndepărtez. Da? Pentru că dacă rămâi acolo, recreezi din nou. Recreezi din nou. Apoi, greșeala numărul 2. Așteptarea unor schimbări imediate la cealaltă persoană. Asta s-a întâmplat de multe ori, unde persoane spuneau, păi am aplicat legea iertării, păi am lucrat nu știu ce, am lucrat o săptămână, 2, 3. Nu. Ai lucrat, dar nu ai lucrat în tine, ci ai lucrat așteptând ca celălalt să se schimbe. Și așa cum am spus înainte, celălalt nu-l putem schimba. Nu putem schimba, nu putem interveni. Nu-l putem face pe celălalt să
simtă ceea ce noi ne dorim. Dar cu noi putem lucra. Deci nu aștepta schimbări. Lucrează pentru tine. Schimbările trebuie să se producă în tine, nu în cealaltă persoană. Și în timp ce se produc în tine, dacă cealaltă persoană trebuie să stea lângă tine și va fi cu tine, se va schimba. Prin rezonanță. Nu? Este legea atracției. Și dacă nu, acea persoană se va îndepărta de tine. Dar fii sigură că apare o altă persoană care va avea memoriile pe care tu le ai acum, odată ce ai plecat iertarea. Și a treia greșeală este a considera că iertarea înseamnă o reconciliere forțată. Nu este nici... Nu este așa, da? Dacă cineva te-a rănit profund, tu poți să ierți, lucrezi iertarea în tine, dar fără să reiei relația. Deci nu înseamnă o reconciliere forțată. Și asta la fel am întâlnit foarte mult, unde persoanelor le era frică că trebuie să se întoarcă din nou la acea persoană sau să se reconcilieze. Deci nu este așa. Tu nu trebuie să reiei relația. Este vorba despre eliberarea resentimentelor și nimic mai mult, nu despre tolerarea comportamentului nociv. Deci acest lucru nu este iertare. În momentul în care tu tolerezi, nu este iertare. Și atunci trebuie să lucrezi și mai profund cu tine, în a te ierta pe tine, pentru că ai acceptat tot acest comportament nociv asupra ta. Că ai acceptat tot acest comportament dăunător asupra ta. Atunci, uite, cu cine trebuie făcută iertarea? Tot timpul cu tine, tot timpul cu noi înșine. Și cunosc foarte multe cazuri reale de transformare prin iertare. Foarte multe persoane au găsit pace și succes prin iertare. Și vreau să-ți dau și un exemplu al meu, unde eu când am avut 15 ani, tatăl meu a decedat și deci am participat la tot acest proces numit moarte la acea vârstă și chiar îl țineam de mână. Eu sunt cea mai mare dintre frați, mai am după mine încă patru frați și în acel moment, având 15 ani, vreau să vă gândiți așa puțin, nu? Am simțit că a rămas pe mine toată acea povară. Câteva zile a fost ok, a fost durerea după tata și a fost... eram împreună, frații și așa mai departe, cu toate că erau foarte mici, toți. Și ce s-a întâmplat acolo? După câteva săptămâni am început să mă umplu de multe resentimente. Nu? În primul rând simțeam, în loc să mai simt durere, pentru că durerea era atât de mare și atunci, bineînțeles că instinctul de supraviețuire, inconștientul, sistemul nervos, face în așa fel încât să transforme durerea în absolut altceva pentru a te menține cu viață. Nu? Și în acel moment am început să mă umplu de resentimente. În primul rând față de tata, pentru că a murit, pentru că a plecat, pentru că ne-a lăsat, am început să-l învinovățesc și așa mai departe. Apoi să dau vina și pe alte persoane care erau acolo în jurul lui și eu credeam că acele persoane îi puteau face ceva, îl puteau ajuta și așa mai departe. Și am intrat într-un ciclu atât de dăunător și de autodăunător încât, așa, pe la 18-19 ani, deci am căzut și bolnavă, am creat relații nu toxice, super toxice, deci am atras în viața mea doar persoane care vreau să-mi facă rău, care nu-mi doreau altceva decât răul și așa mai departe. Și acolo, când
mi-am dat seama azi, dar ce se întâmplă aici? Și eu tot timpul spuneam, viața nu poate fi așa. Și ce se întâmplă aici? Ce am creat aici? Acolo mi-am dat seama că m-am umplut de resentimente. Nu știam despre legea iertării pe atunci, nu știam de toate aceste lucruri, dar aveam o conexiune profundă cu divinitatea și în momentul în care puteam să-mi revin și să intru în această conexiune și să mă conectez cu sinele meu, acolo primeam aceste răspunsuri și atunci mi-am dat seama, în acel moment mi-am dat seama că eu m-am umplut de resentimente. În primul rând față de tata, apoi față de celelalte persoane și toate acele resentimente unde erau în interiorul meu, adică eu am venit cu acest plan de viață pentru a putea repara aici. Mm? Și cum nu am știut de unde să aplic și ce să aplic, bineînțeles că am aplicat iertarea așa cum am știut. Și atunci eu pur și simplu repetam în gândul meu și începeam să-mi cer iertare mie și îmi ceream mie iertare. Îmi ceream corpului meu, pentru că corpul meu era foarte debil, nu aveam energie și, bineînțeles, aveam prima fetița mea, fetița cea mare, păi era micuțică, micuțică de tot, aveam fetița și mă uitam la ea și spuneam, nu, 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 eu copilul asta trebuie să mi-o cresc. Și acolo am început să practic iertarea. Deci nu știam nimic, vă spun sincer, dar unicul lucru care îmi venea era, mă iert. Mă iert, cer iertare, mă iert, îmi cer iertare și îmi ceream iertare mie, ceream iertare spiritului meu, sufletului meu pentru tot ce am creat și apoi, bineînțeles că lucram cu Arhanghelul Mihail, pentru că asta știam, lucram să tai toată această lipsă de iertare, să tai toate aceste resentimente și să-mi dau seama apoi cu ani și cu ani și cu ani de toată această transformare și să-mi dau seama că am creat totul. Deci a fost un proces care în acel moment, bineînțeles că a fost dureros, dar care m-a ajutat foarte mult și m-a ajutat să fiu aici unde sunt acum, așa cum multe alte procese. De aceea este atât de important să mulțumim pentru tot ceea ce ni se întâmplă în viață, pentru că nimic nu se întâmplă ca să ne facă vreun rău, așa cum am spus în video anterior, ci vine ca să ne arate o binecuvântare foarte, foarte mare atunci când suntem deschiși și când dorim cu adevărat să facem această schimbare în viața noastră. Sper că acest lucru doresc să te inspire pentru că este o mică parte din povestea mea. Cu timpul voi relata și dacă eu am putut și tu poți, și dacă atâtea persoane au putut, bineînțeles că și tu poți. Și nu există limite. Maestru Saint-Germain spune, nu există limite și mie mi s-a întipărit acest lucru, da? În mintea mea inconștientă. Nu există limite. Dacă poate în această viață nu ai reușit să faci această iertare, dar tu deja ai intrat pe acest drum. Ai intrat. Și este perfect pentru că în următoarea viață când se vine, nu se mai vine cu toată încărcătura, ci se vine poate cu jumătate sau poate cu un sfert sau poate un 1%. Atunci o rezolvi. Și atunci tu vii cu un alt nivel de mentalitate. Și vii într-o dimensiune înaltă, că dacă nu, se vine într-o dimensiune foarte, foarte joasă. Cei care vor trebui să vină. Și sper să se înțeleagă acest lucru și să înțeleagă foarte bine. Și așa cum ți-am spus, deci multe persoane au găsit pace, au găsit succes. Eu la fel am găsit multă pace în momentul în care mi-am dat seama de acest lucru și am început să lucrez. Apoi am întâlnit oameni, pentru că mi-am dorit atât de mult și mi-am dorit oameni care m-au învățat și m-au ajutat enorm de mult. De aceea eu acum, la fel, vreau să îți transmit acest lucru. Vreau să ți-l transmit și ți-l transmit cu toată iubirea pentru ca să nu mai stai în acea agonie, pentru că știu cum este. Știu cum este.
La fel, am întâlnit oameni și am văzut documentale și am întâlnit, deci, oameni față în față care s-au vindecat în momentul în care au practicat iertarea. Și deci sunt cazuri științifice, este dovedit științific acest lucru. Deci uitați cât de important este să aplicăm această lege a iertării în noi. Deci, și nu este necesar să ceri iertare, să te duci la celălalt să-i ceri iertare, nici să aștepți iertarea celuilalt, ci să lucrezi în tine, să te transformi tu în această iertare. Să fii tu în această iertare, pentru că în momentul în care tu vibrezi iertare, tu vibrezi iubire. Iisus, la fel, când a venit aici, El a venit să ne învețe câteva lecții foarte, foarte importante. Una a venit să ne învețe despre prezența noastră Eu Sunt, nu? Care este Dumnezeul viu din noi. Dar cealaltă parte este iubirea, este iertarea. Atunci să aplicăm această atitudine, să aplicăm în noi toată această dinamică a Universului. Pentru că noi înșine suntem Universul, nu? Suntem Universul pe două picioare. Deci să aplicăm, să nu rămânem așa, să nu lăsăm de pe o zi pe alta, ci să aplicăm și să devenim aici ceea ce suntem cu adevărat. Deci sper că am putut să te ajut. Și ține cont, iertarea, și ține minte acest lucru. Iertarea este un instrument foarte puternic de transformare. Eu te invit să o practici și să observi cum viața ta începe să se schimbe. Practică și observă cum viața ta începe să se schimbe. Și tot timpul se schimbă în bine. De ce? Pentru că tu echilibrezi energia. O transformi. Asta este. Dacă ți-a plăcut acest conținut, amintește-ți să-i dai un like, să te abonezi dacă nu ești abonat, abonată și, bineînțeles, să-l împărtășești cu cei care ar putea beneficia toată această informație. Pentru că împreună putem construi ceva minunat, ceva frumos, o comunitate frumoasă, bazată în primul rând pe libertate, da? Pe respect și pe iubire. Îți doresc tot binele din lume, te binecuvântez și ne vedem data viitoare. Ceau, ceau!